Bună! Sunt Adina, nu mă vedeți de data aceasta pentru că mi-am făcut un gomaj foarte agresiv și am fața foarte roșie și acesta este motivul pentru care îmi voi face o mască calmantă cu argilă, miere și ulei. Deci avem argila, eu am cumpărat această cantitate mai mare, îi se mai spune și kaolin, miere. Este miere naturală de albine, poate voi reuși într-o bună zi să fac un video de la stupi și un ulei pe care l-am preparat în 11 ianuarie. Voi pune link în descriere cu rețeta de preparare a acestui ulei. Să începem cu adăugarea ingredientelor. Voi pune pentru început 2 lingurițe de argilă. Aceasta a fost cu vârf, următoarea va fi rasă. Estimez că pentru fața mea această cantitate este suficientă, deci 2 lingurițe medii, nu trebuie să punem prea mult. Voi pune apoi o linguriță plină de miere. Pentru a amesteca mierea cu argila e nevoie de puțină apă și o voi pune din loțiunea de mentă pe care am preparat-o acum câteva săptămâni. Eu am într-un flacon Teles care îmi permite să picur o cantitate mică din aceasta. Trebuie să avem puțină răbdare. Mai adaug încă puțină soluție apoasă, da? Puteți adăuga orice apă florală sau, de ce nu, o infuzie din fructul preferat, din florile preferate. Iată, loțiunea noastră este aproape de a fi finalizată. Recuperăm tot ce a rămas pe margini și încercăm să omogenizăm cât mai bine. Iar la urmă vom picura foarte puțin ulei. Cum spuneam, tenul meu este unul acneic și nu îmi permite să folosesc prea mult ulei. Am un recipient cu pipetă. Eu am pus 10-20 de picături. Poate puțin mai mult. Aceasta este masca. Este o mască pe care o folosesc ori de câte ori am ocazia. Mi-o pun pe față și stau în baie și mă relaxez pentru o vreme. Eu nu-i mai adaug nimic altceva, deoarece în loțiunea de mentă am avut și uleiuri esențiale și elemente antirid și atunci are tot ceea ce aș putea avea nevoie. Încercați să vă faceți. Mierea este super calmantă, argila albă sau kaolinul ajută tenul acneic să regleze excesul de sebum, uleiul ajută pielea să producă colagen și toate celelalte ingrediente din loțiunea de mentă pe care am adăugat-o în faza apoasă ajută tenul prin ingredientele lor anti-age. Sper să vă faceți, sper să vă placă și să vă simțiți să-i simțiți efectele și să vă bucurați de ea.